Hei, tu care mă privești, așteaptă o clipă să spun ceva. Nu pleca, o să-ți facă bine ce să-ți spun. De ce asculți, mă, de gura lumii? De ce suferi, mă, că vine XY și te vorbește de rău și te jignește? De ce suferi, mă, serios? Bă, vine să-ți dea de mâncare, te așează cu capul pe pernă, să vadă dacă dormi bine, se încalță în papucii tăi, îți face de mâncare, îți spală hainele, are grijă de copiii tăi, merge în locul tău la muncă. Nu face, mă, nimica, știi ce face? Are rolul de a critica și de a vedea viața lui ceilalți mai importantă decât a lui. Distrează-te, mă, și lasă-l, mă, la o parte. Știi cum, vorba aia, dă-i dracului, lasă-i să